În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și pe când îi binecuvânta, s-a despărțit de ei și s-a înălțat la cer. Iar ei, închinându-se lui, s-au întors în Ierusalim cu bucurie mare. Și erau în toată vremea în templu lăudând și binecuvântând pe Dumnezeu. Preacucernice Părinte, iubiți frați, Hristos s-a înălțat. Sfântul Evanghelist Luca, din care am citit Evanghelia astăzi, ne spune că Mântuitorul împreună cu apostolii se afla pe muntele Măslinilor, la o anumită distanță de Ierusalim, și a stat cu ei de vorbă, le-a dat ultimele sfaturi, după care s-a înălțat la cer. Și este foarte interesant faptul că Sfântul Evanghelist Luca amintește că în timp ce Mântuitorul s-a înălțat la cer și s-a despărțit de ei, ei s-au întors în Ierusalim cu bucurie mare. Este ciudată această exprimare, am zice noi, pentru că de obicei despărțirea este cu lacrimi, despărțirea este cu tristețe, despărțirea este cu regrete. De data aceasta, despărțirea este cu bucurie. Și de ce Evanghelistul Luca spune că s-au despărțit unii de alții prin înălțarea Mântuitorului la cer și totuși Sfinții Apostoli s-au întors cu bucurie la Ierusalim? Există mai multe motive. În primul rând, primul motiv este acela că Sfinții Apostoli realizează acum că Iisus Hristos este Împăratul Lumii. Ei sperau în sinea lor că Iisus Hristos este rege și că va instaura o împărăție, o conducere, dar așa cum am spus de multe ori, ei tot timpul visau la o împărăție pământească, la o împărăție omenească, la o împărăție limitată, probabil la teritoriul Țării Sfinte. Însă acum realizează, în urma învierii Mântuitorului și mai ales în urma înălțării la cer, că de fapt Mântuitorul nu este un rege omenesc, nu este un rege obișnuit, un rege al unei țări, ci este un împărat al tuturor neamurilor, este un împărat al întregului pământ. Știți că regele este conducătorul unei națiuni, al unui popor. Împăratul este conducătorul mai multor popoare, pentru că împărățiile, de fapt, sunt o rânduire omenești care au existat în lume și care au înglobat mai multe națiuni. Imperiul Bizantin, Imperiul Roman, Imperiul Habsburgic, Imperiul Prusac și așa mai departe. Sunt imperii, adică sunt construcții politice și militare care au înglobat în interiorul lor mai multe neamuri. Deci Mântuitorul este mai mult decât un rege, adică El n-a venit pe pământ să conducă doar un popor, poporul evreu. El a venit să conducă toate popoarele. De aceea Iisus Hristos nu este doar un rege, El este un împărat. Și este împărat nu doar peste 2, 3, 10 popoare, este împărat al tuturor popoarelor. Și acum Sfinții Apostoli realizează acest lucru. Abia acum, abia în urma învierii și mai ales a înălțării la cer, ei realizează că Iisus Hristos este de fapt Fiul lui Dumnezeu și că a venit în lume ca să mântuiască pe toți oamenii. Mântuitorul le-a mai vorbit despre mântuire și despre faptul că misiunea Lui este aceea de a mântui pe toți. Dar la acel moment apostolii nu înțelegeau. Pentru că evreii în acele timpuri erau un popor exclusivist. Ei erau cumva izolați de celelalte popoare, evitau contactul cu celelalte popoare, ei se considerau elita lumii și că Dumnezeu are doar cu ei un plan. Ori Mântuitorul le-a spus de mai multe ori că El a venit să caute și să mântuiască pe cel pierdut și că toate popoarele, de fapt, vor beneficia de mila lui Dumnezeu, respectiv de consecințele îndepărtării de Dumnezeu. Pentru că la judecată, spune Mântuitorul, se vor înfățișa înaintea lui Dumnezeu toate neamurile. Deci Mântuitorul le-a spus, chiar în săptămâna patimilor, le-a vorbit despre judecata de apoi. Și atunci le-a arătat că Fiul venit în lume îi va judeca pe toți, toate neamurile, nu doar poporul evreu. Și acesta este primul motiv pentru care Sfinții Apostoli se întorc cu bucurie acasă, pentru că ei îl descoperă acum pe Iisus Hristos ca fiind Împăratul Lumii și mai ales realizează faptul că Mântuitorul își recapătă slava pe care a avut-o de la începutul lumii. Pentru că cine este Iisus Hristos? Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu întrupat. Când s-a întrupat Fiul lui Dumnezeu, știm cu toții
că Dumnezeu sau Fiul lui Dumnezeu și-a ascuns slava, așa cum spune Sfântul Apostol Pavel în Epistola către Filipeni, zice, s-a deșertat pe sine chip de rob luând. Deși era Dumnezeu adevărat, deși era Fiul lui Dumnezeu și este Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, cum spunem noi în crez, lumină din lumină, de o ființă cu Tatăl, totuși Fiul lui Dumnezeu s-a deșertat de slava sa, mai bine zis, și-a ascuns slava sa. A deșerta înseamnă a pune deoparte, a lăsa deoparte. Mântuitorul nu neapărat că și-a lăsat la o parte slava sa, cât mai ales și-a ascuns-o. Și-a ascuns slava și s-a născut sub chipul unui copil simplu, obișnuit, a crescut sub înfățișarea unui tânăr și a unui copil obișnuit. Și abia la schimbarea la față, cu puțin timp înainte de patim, el și-a descoperit pentru câteva clipe slava sa, înaintea a trei apostoli, Petru, Iacov și Ioan. De ce și-a descoperit slava? Ca să încredințeze că este Fiul lui Dumnezeu. Pentru că știa Mântuitorul că urmează să pătimească și că apostolii se vor zdruncina în credința lor, se vor îndoi. Pentru că văzându-L pe cruce, ei în acel moment se vor descuraja foarte tare. Și de aceea Mântuitorul i-a pregătit ca să nu-și piardă de tot credința, că s-ar fi putut să-și piardă de tot credința apostolii. Ar fi putut să se lepede de Hristos de tot. Ori Mântuitorul i-a pregătit și de aceea pentru câteva clipe pe muntele Taborului s-a schimbat la față înaintea celor trei apostoli și aceștia au mărturisit înaintea celorlalți că ce experiență au avut. Iar acum, înălțându-se la cer, apostolii au înțeles că de fapt acolo este locul Fiului lui Dumnezeu, acolo este locul Lui. Și și-a recăpătat slava pe care au avut-o la început, mai bine zis, nu și-a mai ascuns slava pe care a avut-o dintotdeauna. Și acest lucru îl mărturisește Evanghelistul Ioan în capitolul 17. El spune că Mântuitorul în grădina Ghețiman s-a rugat pentru acest moment, ca să-și reprimească slava. Și ce a zis? Și acum preaslăvește-mă Tu, Părinte, la Tine însuți cu slava pe care am avut-o la Tine mai înainte de a fi lumea. Deci Mântuitorul în grădina Ghețiman, știind că urmează patimile și suferința, în același timp, El s-a rugat lui Dumnezeu să-i dea putere să treacă peste patim și să-i redea slava pe care a avut-o de la întemeierea lumii, mai bine zis, înainte de lume, de a fi lumea. Pentru că Fiul, fiind de o ființă cu Tatăl, este din veșnicie, este din totdeauna, înainte ca să existe orice altceva. Dumnezeu este înaintea a tuturor lucrurilor care există. Deci acesta este al doilea motiv pentru care Sfinții Apostoli s-au bucurat, și anume faptul că Fiul lui Dumnezeu și-a recăpătat slava pe care a avut-o de la întemeierea lumii. Apoi, al treilea motiv pentru care Sfinții Apostoli s-au bucurat a fost acela că au avut această șansă unică în istorie să-L cunoască pe Fiul lui Dumnezeu, nu numai să-L cunoască, să conviețuiască, să trăiască împreună cu Fiul lui Dumnezeu timp de 3 ani și jumătate. Vă dați seama ce șansă unică pe care au avut-o cei 12 apostoli și ceilalți, dar în special cei 12 apostoli. Și n-a fost meritul lor, a fost darul lui Dumnezeu în totalitate. Pentru că, vedeți, Mântuitorul nu i-a ales pe cei mai deștepți oameni ai lumii, nu i-a ales pe cei mai bogați, nu i-a ales pe cei cu funcții mai mari. I-a ales, în general, pe oamenii, sau dintre oameni simpli, i-a ales pe apostoli. Perechi de frați. Petru și Andrei, Iacov și Ioan, care erau pescari din Galileea, din nordul Țării Sfinte. A avut și oameni mai înstăriți, cum a fost, spre exemplu, Matei Vameșul, care a fost un om bogat. Deci a avut și oameni mai bogați și mai săraci, dar n-a fost un criteriu bogăția, sărăcia, inteligența sau alte lucruri, ci inima bună a fost criteriul după care Mântuitorul i-a selectat. Și pentru că ei au avut inimă bună și disponibilitate să-L asculte pe Hristos și să-L urmeze, Domnul Iisus Hristos le-a dat acest dar unic în istorie să fie apostolii Lui. Pentru că numai 12 bărbați au primit acest dar. N-au primit oricine. Unul, Petru, și-a pierdut acest dar și au rămas 11. Și în locul lui a fost ales Matia, în urma tragerii la sol. Și apoi la cei 12, la corpul celor 12, s-a mai adăugat și apostolul Pavel, care a strălucit prin lucrarea lui, și apoi ceilalți mărturisitori și apostoli care au venit numiți tot apostoli, pentru că și ei au mers și au vestit Evanghelia.
Dar în sensul strict al cuvântului, doar 12 sunt apostoli. Deci acesta este al treilea motiv pentru care ei au avut mare bucurie, pentru că acum, încă o dată în plus, realizează ce șansă au primit ei de la Dumnezeu, ce bucurie au primit ei de la Dumnezeu, ce dar au primit de la Dumnezeu să fie ei apostolii. Și cu siguranță că în sinea lor se gândea fiecare dintre ei: Doamne, dar de ce m-a ales pe mine? Că eu sunt om simplu, om obișnuit, ce merite deosebite am eu de m-a făcut apostol Iisus Hristos? Și fiecare, când se uita la propria viață, își dădea seama că nu avea niciun merit deosebit. Așa cum am fi fiecare dintre noi. La un astfel de dar ne-am umilit total, pentru că ne-am dat seama că e atât de mare distanța între noi și Fiul lui Dumnezeu, încât nu putem să zicem că pentru un merit oarecare al nostru am fi primit o astfel de șansă. Și atunci fiecare dintre ei în sinea lui s-a smerit și s-a bucurat în același timp. Pentru că te bucuri extraordinar de mult atunci când vezi că tu de fapt n-ai niciun merit și totuși primești un dar atât de mare. Când ai merite, când te lupți pentru anumite lucruri, la final consider că este firească recompensa. Și zici, e normal să obțin anumite lucruri, e normal să obțin o anumită poziție, e normal să mi se întâmple atâtea lucruri pentru că eu muncesc de ani de zile pentru asta. Și atunci bucuria nu e atât de mare, pentru că ți se pare că e firesc lucrul acela. Însă apostolii acum realizează că de fapt tot ceea ce li s-a întâmplat lor este un dar unic în istorie, extraordinar de mare și că ei n-au niciun merit pentru asta. Și de aceea s-au bucurat sincer de acest dar mare. Și apoi un al patrulea motiv, am putea să spunem, este acela că acum Sfinții Apostoli realizează că prin Fiul lui Dumnezeu întrupat, omul se reîntoarce în sânul lui Dumnezeu. Omul se unește cu Dumnezeu. Pentru că Iisus Hristos, ca Fiu al lui Dumnezeu, ca Dumnezeu adevărat, era nedespărțit de Tatăl. Chiar și când s-a întrupat, Fiul era nedespărțit de Tatăl, că Fiul nu se desparte de Tatăl niciodată. Însă ca om, pentru că Iisus Hristos a fost și om și Dumnezeu în același timp, după firea sa omenească, El era om ca și noi. Și a trecut prin toate etapele vieții unui om. A cunoscut și bucuriile, a cunoscut și necazurile, și suferința, și tristețea, și persecuția, și moartea. Și apoi la final a cunoscut învierea și slăvirea. Și trupul omenesc al lui Iisus Hristos s-a umplut de slavă, de măreție. Asta înseamnă slavă, măreție, lumină, grandoare, strălucire. Și s-a umplut Iisus Hristos ca om, vorbesc acum, s-a umplut de slavă multă și când s-a înălțat la cerul de-a dreapta Tatălui, putem să spunem că omenirea și-a trimis un reprezentant de-a dreapta Tatălui. Și Fiul lui Dumnezeu ca om este primul om, am putea să spunem, care este în maximă apropiere de Dumnezeu Tatăl. Și stă de-a dreapta Tatălui în veșnicie, în stare de jertfă, în stare de dăruire, adică că asta înseamnă jertfă. Jertfa este un dar pe care îl faci lui Dumnezeu. Deci Fiul Iisus Hristos, omul, stă veșnic de-a dreapta Tatălui, în stare de jertfă, în stare de dăruire pentru noi oameni și pentru mântuirea noastră. Și acesta este un alt motiv pentru care apostolii s-au bucurat, pentru că ei realizează acest lucru, că prin Iisus Hristos oamenii s-au dus la Dumnezeu. Și așa cum Iisus Hristos s-a dus și stă de-a dreapta Tatălui, așa fiecare dintre noi, dintre cei credincioși, la momentul potrivit, ne vom înălța la cer și vom sta de-a dreapta slavei lui Dumnezeu, de-a dreapta Tatălui. Ați văzut că și la judecata de apoi se spune că cei buni vor sta de-a dreapta, iar cei răi vor sta de-a stânga, adică vor fi excluși. Deci noi, prin viața noastră creștină, prin dăruirea noastră față de Dumnezeu, vom primi de la Dumnezeu, la rândul nostru, șansa de a sta de-a dreapta Lui. Pentru că Iisus Hristos, omul și Dumnezeul, s-a transformat în darul perfect față de Dumnezeu. El este jertfa perfectă. Până la Iisus Hristos, oamenii aduceau jertfe și daruri de animale, sacrificau tot felul de bunuri ca să se apropie de Dumnezeu. Și e nevoie să facem daruri pentru Dumnezeu. Însă, dacă Iisus Hristos nu s-ar fi dăruit pe El însuși, darurile noastre ar fi fost de prisos. N-ar fi avut valoare. Darurile noastre n-au valoarea darului lui Iisus Hristos. Nu au o valoare mântuitoare în sensul că mântuiesc lumea. Însă Iisus Hristos, prin jertfa Lui, ne mântuiește pe noi. Și s-a oferit dar pentru noi toți lui Dumnezeu. Și apoi și noi facem daruri lui Dumnezeu
din credință, din iubire și facem semenilor noștri ca să ne arătăm recunoștința. Darurile noastre, de fapt, sunt daruri ale mulțumirii și ale recunoștinței. Pentru că noi venim duminică de duminică la biserică să lăudăm pe Dumnezeu și să-i mulțumim, așa cum am spus de multe ori. Și venim duminica la biserică și facem darul lui Dumnezeu. Dar darurile noastre nu sunt daruri pentru mântuire, sunt daruri pentru mulțumire, pentru recunoștință. Pentru că singurul dar pentru mântuire este Iisus Hristos. El s-a jertfit ca noi să ne mântuim. Și dacă Iisus Hristos nu s-ar fi jertfit, noi nu ne-am mântuit. Noi îi aducem darul lui Dumnezeu în semn de mulțumire că Dumnezeu ne-a binecuvântat. Și vedeți, Dumnezeu, de exemplu, pâinea și vinul pe care noi le aducem în darul Lui, le preface în trupul și sângele Lui și ni le dă înapoi. Ca să mâncăm și să bem trupul și sângele Lui și să ne unim desăvârșit cu Hristos. Pentru că acesta este al cincilea motiv pentru care apostolii s-au bucurat. Pentru că deși Iisus Hristos fizic s-a despărțit de ei, din punct de vedere spiritual, Iisus Hristos a intrat în inima lor. Din momentul înălțării la cer și mai ales din momentul pogorârii Sfântului Duh, Iisus Hristos devine parte intima noastră. El intră în inima noastră. Când Duhul Sfânt s-a coborât peste apostoli, l-a adus și pe Fiul în inima lor. Că de aceea zice Mântuitorul că vă veți întrista, dar după aceea vă veți bucura. Și zice în altă parte, o să vă trimit Mângâietor, care vă va învăța toate și prin care, de fapt, Fiul se reîntoarce în sânul omenirii. Și de atunci, de la pogorârea Sfântului Duh, Fiul înălțat la ceruri și stând de-a dreapta Tatălui, se lășluiește și în inimile noastre, dar în mod spiritual. Deci de atunci Iisus Hristos nu mai este prezent cu noi fizic, să-L vedem cu ochii trupești, este prezent spiritual. Din momentul botezului și a pogorârii Sfântului Duh. El devine parte din viața noastră, parte din ființa noastră. Și El este adânc înrădăcinat în inima noastră. Și stă acolo și lucrează mântuirea noastră. Deci acestea sunt motivele, câteva dintre motivele pentru care Sfinții Apostoli s-au bucurat. Și ei n-au simțit înălțarea la cer a Mântuitorului ca pe o despărțire. Deși Sfântul Evanghelist Luca folosește acest cuvânt și zice că s-a despărțit de ei. Pe când îi binecuvânta, s-a despărțit de ei. Folosește acest cuvânt pentru a arăta înălțarea la cer. Dar Sfinții Apostoli n-au simțit nicio secundă această plecare a Mântuitorului, această înălțare a Mântuitorului ca pe o despărțire în sensul real. Ci dacă ar fi să facem o comparație, e ca și cum cineva ar ajunge, să zicem, președintele țării, ar fi ales președintele țării și ar trebui să-și părăsească familia sau părinții și să se ducă la palatul oficial și să locuiască acolo împreună cu familia lui ca să-și poată exercita atribuțiile de președinte. Părinții, într-un fel, se întristează că pleacă de lângă ei. Pe de altă parte, se bucură pentru că copilul lor a ajuns președintele țării și de acolo poate să facă multe lucruri bune. În sensul acesta și noi, biserica, suntem și nu suntem despărțiți de Hristos. Adică Domnul nostru Iisus Hristos s-a înălțat la ceruri, adică a mers în Palatul Ceresc, s-a despărțit fizic de noi, dar în același timp noi știm că din Palatul lui Ceresc El veghează asupra noastră a tuturor. Și asupra noastră, că suntem apropiați de El, dar și asupra celor care nu sunt apropiați de El. Iisus Hristos este împăratul lumii. Și pe drept este împăratul lumii pentru că prin El s-a făcut lumea. Așa spune Evanghelistul Ioan, că toate prin El s-au făcut și fără de El nimic nu s-a făcut din ceea ce s-a făcut. Și acestea sunt motivele și din acest motiv Sfinții Apostoli, când au ieșit la propovădire, au propovăduit cu foarte multă bucurie, cu foarte multă dragoste ceea ce au văzut, ceea ce au trăit. Și cum spune Evanghelistul Ioan? Ceea ce era la început, ceea ce am auzit, ceea ce am văzut cu ochii noștri, ceea ce am privit și mâinile noastre au pipăit despre cuvântul vieții. Și viața s-a arătat și am văzut-o și mărturisim și vă vestim viața de veci care era la Tatăl și s-a arătat nouă. Ce am văzut și am auzit, vă vestim și vouă, ca și voi să aveți părtășie cu noi, adică comuniune cu noi, unire cu noi. Deci ceea ce am văzut, ceea ce am auzit, ceea ce am trăit, vă vestim și vouă. Iar părtășia noastră este cu Tatăl și cu Fiul Său, Iisus Hristos. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.